Dacă data trecută am mai râs, am mai făcut glume despre Mihai Trestariu și toate cele, ei bine, în acest episod nu o să mai fac nicio glumă, deoarece chiar este un caz serios. Bie și Alin au dat catfishing lui Fraxul Bie, pretinzând că sunt o minoră, dar poate vă întrebați cine sunt Bie și Alin. Ei bine, sunt niște oameni care în trecut aveau niște opinii puțin mai ciudate, iar internetul le-a sărit în cap și de atunci s-au reprofilat pe prank-uri, deci eu zic să ne uităm la acel prank controversat și să-l discutăm. Țin să vă anunț că nivelul de prostie este foarte mare în acest episod. Eu am contul Bogdan, dar i-am zis astăzi că mă deconectate pe contul lui, nu știu de ce, ca să nu se simtă așa gen presat că mă uit eu prin conversația lui. Încă de la început văd o problemă, deoarece nu-i respecti deloc intimitatea lui Fractu. Totuși are 15 ani, coaie, cum să ai contul de Instagram? Bă, gen, fata noastră să știți că arată ok, adică gen, e o combinatură. Bine. Cum să ai 25 de ani spui despre o fată de 15 ani cu o combinatură? Pe asta e deja pedofilie, ce dracu. Și ăla nu zice nimic, adică nu tăiați și vă leac din partea asta. Mi se părea cam penibil să puneți așa ceva pe YouTube. S-a uitat 100%. Da, clar. Clar că s-a uitat, clar. Doamne și ferește, păi nu-i normal să se uite cu la ea pe story, păi da, voi când vorbiți cu cineva mai întâi nu vă uitați să vedeți și voi cu cine pula mea vorbiți. Foarte bine că a făcut-o și că a luat inițiativa să uite pe story să vadă cine dracu îi. Tu trebuia să fii sora mai mare, dar văd că ai gândirea ca un copil de 12 ani. șefule, câți ani ai? Întreabă câți ani are. Întreabă câți ani are. Bă, deci eu mă mir cum Dumnezeu n-a ieșit din primul minut de pe acest clip. Uitați cum Dumnezeu fac niște oameni de 25 de ani, bă, 25 de ani se comportă, zici că-s din desene animate, bă, deci mie mi-e greu să privesc acest clip în primul rând, ce dracu. Și mai folosești și efectele alea de căcat de pe cap cu care îți provoacă durere de cap, bă, las-o dracu. Ok, hai că mai scrie. Haide. Că mă uit la asta, mi-aduce aminte de cineva. Form în bebeluș timp de 24 de ore. Mă strâng pe și... Zahăr! Nu știu ce sunt! Bate de pește cu... Deci le iți seamă, dar uitați-vă câtă pasiune coaie se bucură că se dă drept minoră la Fraxul, bă, și îl face de căcat pe toată România. Schiși la culoare, nu? Da. Curmare. Dacă știi, Fractul, faci mișto și râzi de corpul lui, atunci e clar. L-am prins cu asta. Pentru că Ha, haideți să râdem toți că Bie a făcut ceva ilegal. Băi, mai ziceam dacă erai și tu minoră, dar să faci la vârsta ta faci de astea mi se pare crazy. My God, Bogdan, ți se pare că sunt frumoasă? Mulțumesc mult, Bogdanel. Bă, uitați cum fac libidinoși ăștia coaie, deci îmi vine să dau cu pumnul de pereți, bă, frate, să este pe acest clip, bă, deci n-ai cum să stai, bă, cine a stat să se uite acest clip, adică eu, Dumnezeu să-i dea sănătate. Cred că nu o să mai fac un video despre ăștia doi în viața mea, să-mi bag piciorul. 10. I-am văzut pe toate în lumea asta să-mi bag piciorul. Am vorbit la începutul clipului despre opiniile lor vechi. Ei bine, aveau și reguli tâmpite și asta era una dintre ele, să se pupe la ora 10. Nu știu de ce, dar na. După părerea mea este o regulă tâmpită, adică dacă ție îți place de o persoană, te pup la orice oră cu ea, nu trebuie neapărat să te pup la 10. Fake contul și mai tare, ori cumva o să le libereze de gândul ăsta că e fake. Acum scrie, taci. Oh, ce poză! Bine, mă, Victor! Ăla-i toti! Prea mult? Bine că a făcut plângere Ping la cinea și politic, chiar o meritați. Ei înainte aveau gen, trimiteau poze cu o minoră, bine, erau poze pe Pinterest, dar era jal, deoarece acea fată nu știa dacă era minoră sau nu și mi se pare foarte tâmpit. Și oricum o luai, ei intră în belea și așa, și chiar dacă era minoră și tot nu era minoră, pentru că au pretins că este o minoră. Gen, au trimis niște poze foarte indecente cu o fată și, pana mea, băiatul a spus că îi place. E normal să-i placă. Până la urmă, băiat, îi plac fetele, dar să-l mai faci de râs pe internet mi se pare foarte crazy și, pana mea, să trimiți unui minor pozind mai așa. Adică nu erau indecente, nu era dezbrăcat sau ceva, dar erau unele foarte nasoale și, nu e normal să se întâmple asta, să trimiți unui minor așa ceva. Bine, ce mai rău e că ea s-a jurat pe Dumnezeu pe TikTok că acest prank este real și dacă chiar este real, e și mai rău treaba asta. Oricum, vă arăt eu dacă găsesc poza ce-au trimis ei așa, că ei au tăiat de pe clip, că și-au luat la mâini de pe tot internetul și na.
Am găsit și poza noroc de Pink și v-am spus, ei au tăiat această parte din clip și bine au făcut, că din ce am înțeles s-au întâlnit cu Tăriere și el le-a spus că nu e bine ce au făcut, că dacă nu știați le-a dat strike lui Red și lui Pink, dar e imposibil să nu știți că a apărut pe tot YouTube-ul și tot așa. Ia Stai că trebuie să opresc recording-ul. Trebuie să le arăt așa la oameni, da? Pentru că gen, da, Se apară? să opresc, da. Bă, coi, sunteți nebun la cap, copilul ăsta tocmai ce a terminat clasa 8 și voi puneți așa ceva pe YouTube. Pe el trecea noua, oare ce o să zică colegii lui despre acest videoclip? L-ați făcut pe românești de râs. Nu faci și ăsta, Doamne ferește, nehalitule. Bine, îmi place și fața și spatele. Bă, dar ce mesaje perverse îi dă Bogdan lui ăsta? Adică, nouă gen! Mai spune-mi. Distrus toată intimitatea acestui copil pe românește. Bă, eu chiar scos doar ce vor zice colegii lui de clasă. Bă, chiar mi-e milă de acest copil. Ce bullying o să și la liceu. A fost one time. Nu cred. Oh my god, guys. Au tăiat și partea aceasta în clip, bine măcar că au tăiat-o, să nu fi făcut rest bine. Deja e prea târziu că s-au uitat 500.000 de oameni și vă zic că dacă nu sărea YouTube în cap, ei nu ștergeau nimica. Bă, dar mie mi se pare în continuare incredibil cum pot să fac oamenii aceștia, bă, să urle în halul ăsta, bă, câtă energie să ai, nici Dorian Popa nu are în halul ăsta. Bine, stau. Stai. De ce nu te culci, bă? De ce m-a sunat? De ce nu te culci? Că ți-am zis să nu stai până târziu azi. Am zis că stau, că mă uit la un film, mai stau până la 11 și un pic. Deci te uitai la film? Da. La ce film te uiți? M-am uitat la Dragoste la țară, cu elicopter de râd. Ah. Și la poze nu te uitai? Prank, bitch! Prank, bitch! Bă, ce să mai zic, chiar mi-e milă de acest copil și vă rog eu mult să nu faceți mișto de el, că chiar nu merită, că nu el e de vină pentru toate treburile acestea. Acesta a fost și episodul, hai, vă salut!